Salutare, eu sunt Adem și suntem aici cu... Vlad Foca. Noi suntem aici cu Vlad Foca. Este practic Brains Breaker, dar că acum s-a mutat pe canalul lui vechi. Principal. Da. O să vă las linkul în descriere. Și mai întâi trebuie să vă prezentăm ceva. Îl avem aici pe... Gem. Deci ca să fie clar. Stop, pune pauză. Bun, deci. Care e caza? Care e faza cu Gem? E bine. De la începutul acestui server, eu cu Ade ne făcusem căsuțe mici și cu alți prieteni, ne făcusem căsuțe mici. Și o prietenă s-a dus să ia oi, să facă genul hambar, să aibă lână, să facă patru, să aibă carne, să aibă mâncare. Ce am gândit eu? Hai să iau și eu. Și gen, m-am dus eu după oi și acum, după mult timp, l-am găsit pe acest mititel când eu cu Ade săpam și am găsit o mină. L-am găsit într-o mină pe acest mititel și e gen o oaie preistorică, cum ar veni, acestui server. Și l-am notat așa ca să, cum ar veni să fie Rainbow, ca să știm cine e, care. Da. Am înțeles. Deci, trebuie să vă arătăm ceva. Lasă. Recent am descoperit ceva ce nu am mai folosit de foarte mult timp și am făcut offline, l-am descoperit de el. Aici este mina OG, neschimbată de la evoluție, adică evoluția orașului. Și aici minam eu stone, coal. Așa o întrebare. Deci Da. aici e apă, da? De ce, Doamne, nu vine? N-are logică. Da. Aia, da. E tabel. Bă. Iar acest Nu! episod este numărul 8, am uitat să spun, din seria Numai Survival. Deci, da, am ieșit pe aici. Deci, v-am spus, în această mină eu cu Vlad și mai mulți jucători am minat cam... Doi prieteni mai pe scurt, că e slab și n-are mai mulți. Ce vorbim eu? Da, aici nu știu ce s-a întâmplat. Din care a fost făcută această casă, care a fost înainte, care acum a fost transformată într-o cameră pentru câini, cei 27 de câini, Lumea mea! cam așa. Și aici avem Nether Portals. Și acolo vederea către Pipera. Deci să nu cumva scos un câine. Da, scrie aici, fosta primărie a orașului Bricktown. Ce vrem? Ia treci cu acolo. Nu mai treci cu Da, și apropo, dacă tot am trecut pe aici, găsim în construcție complexul Rose Garden. Deci o să se afle aici 4 blocuri sau 6 blocuri chiar. 2 aici, 2 deja au fost construite. 6-7. Aici am mai unul și în capăt mai încă unul. Și aici am gândit să fie un teren de fotbal. Opa! Da. Ceea ce la terenul de fotbal. Mai exact. Ce să facem? Ia zi. La teren de fotbal. Așa, și o să asfaltez, doar că n-am mai luat materiale. Așa că acum, dacă tot am vorbit despre mină, mergem să minăm stone, care se transformează în cobblestone și după îl fac iară stone și da, e un proces mai complicat.
Vii și tu, Vlad? Mhm. Bine, mai întâi eu îmi iau din vilă. Stai să fac și eu. Aici. Așa. Deci haideți să mergem în vilă. Mamă, bă, și am uitat să... Cineva mi-a spart aici geamul recent. Nu eu. Și... Nu. Tu ce cauza mine? Vine și eu, bă, frate, că sunt sărac. Bravo. Hai că-ți dau și ție un pickaxe. Ia uite. Îți dau pickaxe eu. Băi, Da și mie. Numai da... de ce îmi fur tot, a? Ia-te, bă, ciorditor ești. Diplomă. Ai diploma la ciordit. Hai, dă-mi alea înapoi și dă pickaxe-ul. Că am muncit. Nu, că ai zis că n-ai să mi examinezi. Dă-mi X-ul. Nu. A, da, bine. Unde e? A, da? Mergi cu a. Stai așa să-mi iau ăla de netherite. Stai așa că... Stai să-mi iau și eu ceva aici, a? De ce ai ieșit? Să mă feresc. Super. Am glumit, n-am nimic de netherite oricum. Că mi l-am pierdut. De asta e. Aici pe bucătărie ce am nimic. Asta caută cosite pe acolo. N-aveți încredere în el. Bine, mi-ești dator cu niște... Așa. Și... De unde ești acum? Acum minez. Bravo. Băga, ai de aici toți băieții. Toate fetele, brunetele, să meargă pe trătele. Deci dacă observați că avem de-astea Stone Age, este pentru că eu acum am un cont nou. Vedeți? Și Vlad la fel, e un cont nou, nu mai are găină de afaceri. Adică bine, l-are, dar... Da, nu pot să explic. Că nici eu nu știu. L-am pierdut. L-ai pierdut. Opa, am ajuns la dirt. Deci să iau cât mai mult cobblestone. Deci n-am mai minat aici din... Ce era, bă? Am plecat în Nether. Ce ai luat? Am plecat până în Nether. Iei de acolo materiale sau ce faci? Da. Super. Așa. Și nu uitați să dați like și subscribe dacă vă place și dacă doriți să mai vedeți episoade din seria Numai Survival. Alo, ce visezi bericul aici? Ce episoade? Episoade. Mamă. Nu mă, toate e de la băia, pluralele în franceză. Ce e cu Napoleon, ce e tare? Gelozie. În fine. Deci, o să vă spun de pe acum, seria Numai Survival o să țină până la episodul 20. Ne aflăm în episodul... A murit? Nu, n-ai murit. Ne aflăm în episodul 8, aș zis în episodul 8 și în episodul 20 va fi ultimul episod din seria Numai Survival. De ce? Pentru că următoarea serie va fi One Block Challenge. Da, ați auzit bine? One Block Challenge o să fie în serie. Adică? Ce? Cum am One Block? Da. Am eu un server. Adică nu poți să-l faci tu. Nu pot să-l fac eu, spre exemplu. O să zic. Deci o să vă spun de acum.
Da, așa puțin. One Block Challenge. Și abia aștept acea serie. Dar am vrut să intru un pic așa să mă mai învăț cu One Block Challenge. Și am făcut un pic, nu foarte mult. Nu am expandat mult. Adică basic, să zic așa. Da. Deci aproape mi se termină primul pic. Am făcut treabă, scuzați-mă. Nicio problemă. Deși ce am uitat, cum se face Brickstone, sau nu mai știu cum se numea. Am uitat. Deci avem aproape un stack. Aproape 3 secunde, scuze. Bomboclat, rocolat, rich millionaires. 56, 57, 58, 59, 60, Interesante. 67, 63, 64. Da, am zis corect. Deci eu am luat 3 stack-uri. Vedem acolo apusul. Tu, Vlad? Eu am limbi. Te curgi la Cocioaba Residence? Cred că da. Bine. Hai. Deci mai am nevoie de lână. Trebuie să iau niște lână. Că am aflat că eu pot să vin de aici și să dau așa. Da, scuzați pentru... Oh. Am ieșit eu din greșeală. Ah. Așa, îi, stai, eu mă duceam în altă parte. Deci eu acum What? Ce? Mua. Mua. Așa, deci... Ce am zis că fac? 67, nu știu. Hai, repede, trebuie să merg să-mi iau coal. Până se termină primul foc acolo. Bine, nu am timp, că arde așa mai greuț. Și am... Câte securi de coal am? Îmi iau 2 securi. Cobor așa. Cad de la etaj în etaj. Dar cred că o să am nevoie numai de un stack. Da, eram sigur. Deci, am uitat. Am uitat ceva foarte important. Cum să fac Brickstone, sau nu mai știu cum se numește. Da, așa puțin. N-am aici. Da. N-am. Deci am de asta. E bine. Deci, chiar am uitat. Așa, nu ai ieșit din greșeală. Ok. Nu mai aveam net. Alo? Da, te aud. Alo? Mamă, bă. Alo? Bă, ăsta n-are net iarăși.
Mamă. Da, ok. Alo? Auzi? Da? Acum mă mai auzi? Da? Acum mă mai auzi? Da? Ok. Deci fix când facem și noi episod... Uite mă, căluțul! Căluțul pus. Bembeu, nu înjura. Ia uite pe Bembeu. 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 Bembem. Hai că eu merg la mini market. Până Ce? la Bembeu. Nigeria. Merg și eu Pe la Bembeu. Nigeria market. Bembeu. Vreau la Bembeu. Eu vreau pe... Bă, gata, eu vreau pe Bembeu. Am zis că vreau pe Bembeu. Bembeu. Ai, da. Ce? Mamă, bă, eu nu pot să merg cu calul pe aici, nu pot. Vreau să merg cu Bembeu. Bembeu. Și eu pe aici, la plajă. Eu sunt Bembeu. Și Bembeu zic că e cu sunt mine. Bembeu. Ce? Bembeu este cu mine. Da, de fapt că sunt pe cel adevărat. Ce faci, băi, Gem? Mama, am uitat de Gem. Ce faci, băi, tati? Ce faci, băi, nepate? Te plimbi aici pe stradă? I-a zis, face? Nepotul Gem. Nepotul Gem. Așa. Vă place? Deci dacă vă place de nepotul Gem, dați un mare like. Și abonați-vă la acest băiat pentru că o face o treabă minunată. Și dacă l-aș promova, da, o să aibă foarte mulți abonați. Da, și sper să fie real. Blood, hai să fim siguri, hai să fim sinceri. Câți abonați are Vlad Foca? 300 și ceva, parcă. Nu, 406. Da. Am uitat. Și o să mă mut de pe acest cont, adică vă spun de pe acum. O să rămână episoadele, dar o să mă mut pe canal, o să vă las în descriere. Numele principal este, adică încă nu l-am setat. O să fie tot Ademix, doar că, da, o să am mult mai mulți Îl abonați. chema de fapt Ademedix, avea niște clipuri foarte șmechere, doar că Gen și l-a șters. Da, mi le-am șters pentru că nu prea, da. Adică au prins că a făcut 300 de abonați, doar că... Da, a prins, dar asta e. Bembeu. Deci dacă nu lua pe Bembeu, da, tu îmi repari. Bine, mă, bine. Hai, recupă. Deci dacă îmi dai mai cum de deci juc pe sau kick. Vlad! Ce gelozie pe Vlad. Vlad! Gata. Vedeți, asta se numește gelozie. Asta se numește gelozie. Vedeți? Asta se numește gelozie. Ia zi ceva gelosul. Ce faci? Săracu. Hai cu mine. Da, bine. Hai cu mine. Stai așa. Hai. Așa, bun. Unde este cea mai frumoasă amintire cu Bembeu? Aici. La plajă. Când am Era să zic ceva. Când am noi 2 zile să scoatem din apă. Vreau, am o întrebare. Unde e Jeff? L-ai omorât. Ce? Nu l-am omorât. Măcar- Unde e? măcar- Unde E e? pe acolo, pe la mine, se plimbă pe stradă, pe la Verzinoi. Bine. Nu-l bas, stai liniștit. Dar tu trebuie să-mi repari aici. Ma. Ma.
Lasă-mă un pic, revin imediat. Gata, revin tu. Revin imediat. Bun. Ok, o să în grup pot să fac aici ceva frumos pentru Artemoțul. Bun. Așa, scuză-mă pentru întârziere. Auzi? Da. Așa. Aoleu, ce m-am lovit. Da, sunt bine. Așa. Încă o dată scuzați-mă pentru întârziere. Ok? Eu o să merg în căutare. Cum se făcea, mă, saddle? Nu mai țin. Parcă din piele, da, din piele. Am 2 leather. Nu e destul. Vine la mormântarea lui băiatul tău? Vine la mormântarea lui băiatul tău? Lui Bembeu? Nu acum. Păi bă, bine, hai. Numele a fost un cal foarte bun. Și a trăit viața de Deci am nevoie de un piele. Bețe pot să fac. Am nevoie de la pânzele pe aia. Nu pentru mort, pentru decesul dumneavoastră. Unde se află... Unde se află pânzele pe aia. Până am pânză de păianjen? Cum se face, mă, pânza de păianjen? Adică, sau unde o găsesc? Edis? Cum îmi fac? Adică, de unde îmi găsesc? Pânză de păianjen. Da. Nu știu. Poți să-i dea un păianjen. Vine noaptea acum și poți să-i dea un păianjen. Da. Acum... Da. Eu o să merg în zona, pe zona de câmp. Că acolo știu că sunt mobi. Nu. Tu ce faci aici? Bine, am îngropat pe meu. Cu ceva cuvinte? Adem. Da, lăsați. De ce? Așa. Bă, unde sunt păianjenii? Poate te-ai gândit că suntem pe peaceful și nu suntem pe survival. Cumva, uitați follow-urii lui Adem. Aceasta este adevărata fața lui Adem. Ce? Nu, deci nu suntem pe peaceful. Da, mă, l-am avut pe peaceful. Deci, ești cel mai tare. Da. Meriți noaptea de la logică. Haideți să pun și eu rapid. Da, lasă. Mai bine facem în episodul viitor. Da. Și cam Bine, acesta hai. a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut și ne vedem în episodul viitor. Pa, pa! Bine, pa!